După cum mulți m-au întrebat dacă ofer tutoriale, nu am, dar acum o să încerc să arăt celor care sunt curioși și vor să învețe cum filmez eu o mașină și care sunt pașii pe care urmez. Încep de obicei cu setarea gimbalului, calibrarea lui. Încerc să calibrez gimbalul pe toate axele ca să fie cât mai stabil, începând cu ce axă e asta? Z, cred, habar nu am. Dar ăsta e primul pas pe care îl fac. Asta e prima mișcare, pe urmă ridic camera cu obiectivul în sus, să văd dacă stă în aceeași poziție. Trebuie puțin ajustat și aici. Deci ok, acum am continui cu ce axă e asta. Habar nu am ce axă e asta. X, Z, tilt, pan, nu știu. Dar ăsta e următorul pas pe care îl fac. Și încerc să-l fac să stea cât mai centrat, fără să fiu nevoit să-l ajut. Aici ok, îl mișc puțin și vezi dacă revine înapoi pe poziția centrală. Și ok, și acum strângem șurubul cât mai strâns posibil. Acum îi dăm drumul. Și dăm o calibrare automată. Apăsăm M și triggerul din spate. Îl vezi? Acum tot ce vreau să fac e să stabilesc niște pași cu posesorul mașinii. Încerc să explic ce vreau să filmez. În cazul de față îi spun că atunci când termin de numărat vreau să coboare mașina, să coboare, ce să coboare? Pernile de aer, să o lase jos și pe urmă să o ridice iarăși și poate schimb unghiul camerei în partea opusă a mașinii. Wenn ich sage 3, 2, 1 einfach drücken, ja, 1, los, Holz, nicht jetzt los, weil ich will von hier starten und dann ich will noch einmal von andere Seiten. Ja? 3, 2, 1, los, drücken und 3, 2, 1, los, wieder drücken. Momentan gimbalul este pe F, îl setez pe FPV. Este unul dintre modurile principale pe care folosesc cel mai des, pentru că astfel pot roti gimbalul în orice direcție și se oferă această stabilitate direct din cameră, fără să fac prea mult stabilizare în post. Și încep cu băiatul. Are you ready? O să încep din unghiul ăsta. Trebuie să fii atent foarte mult la picioare și la jocul de mâini. Trebuie să mergi cât mai ușor, să calci pe călcâie și pe vârfuri și să rotești gimbalul doar din încheieturi. Îi dăm un reset la poziție, băgăm FPV, îi dăm record și începem. 3, 2, 1, los! 3, 2, 1, los! Iar acum apropii către jantă ca să continui cu tranziția. Acum dau în spate ca să iau partea din fața mașinii, mă duc către janta din față și fac o rotire în fața mașinii. Iar acum cobor ușor către botul mașinii cu farul în centru. Ceva gen. E ok. Acum vreau să mă joc cu partea din fața mașinii. Să schimb unghiul, să sar pe partea dreaptă, partea stângă, să mă joc cu farurile și cu sigla și cu logo-ul de emblema mașinii și pe urmă să mă duc iarăși pe roată pe partea din față ca să fac o tranziție pe urmă pe partea din spatele mașinii. Iar în momentul de față o să folosesc iarăși modul FPV, ca să am cea mai mare stabilitate și control asupra direcției obiectivului. Și o să încep din unghiul ăsta și acum aș vrea să mă duc pe partea stângă a mașinii, către far și de acolo să improvizez. La fel, grijă la picioare și ușor.
partea dreaptă. Acum pe siglă. Acum pe roată. Și acum pe siglă. Rotim ușor și iar toată partea din fața mașinii. Perfect. Ok? Acum vreau să fac un fel de tranziție, să vin de sub mașină, să mă dau mai în spate, să scot roata din spate în evidență și faptul că e lăsată foarte jos mașina. Alo. Și pe urmă să continui cu o mișcare care să-mi ofere o tranziție cât mai fină către partea din fața mașinii. Iar asta să o fac pornind de aici, de sub roată. Și la fel să aveți grijă la picioare, ca să nu mergeți așa. Trebuie să stai cu piciorul în spate. Cauți unghiul perfect. Ceva de genul. Cu toți Hristoși! Păi pleacă de aici. Mai ne video, mai ne audio. Aveți grijă la picior. Și la 3, 2, 1 faci un pas în spate, fără să miști picioarele prea mult. Iar acum către jantă. Iar acum nurș. Iar acum către partea mașinii albă, care îmi va permite să fac o tranziție către roata din față. Și o să iau partea de la spoiler. La 3, 2, 1. Și o rotire către logo iarăși. Și către podea, ca să continuăm următoarea mișcare pe care încă nu știu. Vreau să mă joc puțin cu sticker pe mașina proprietarului. Are această domnișoară gotică frumoasă cu cicatrici pe față. Și o să continui cu tranziția de mai înainte, de la podea, urcând către ochii ei, după care mă voi juca în After Effects să-i fac ceva interesant folosind ochii ei. Da, mereu trebuie să te gândești la următorii pași pe care ai de gând să-i faci, ca să nu te surprindă, nu știu, picioarele și mâinile, să nu te încurci în mișcări. O să încep de aici, de la podea, la fel cum am terminat de la tranzit de mai înainte. La 3, 2, 1 și mă duc către fața ei. 1, e bine, și acum în spate. Jos, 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 jos. Și acum partea stângă sau dreaptă către țepile de eșapament. Și acum partea cealaltă. Jos. Și acum sus către emblemă. Și acum jos. Acum o să încerc să trag cadrul cu acest sticker de capotă, să vin dintr-un unghi destul de ridicat, să rotesc și să cobor către botul mașinii. Și la fel să mă duc către sigla R și pe urmă către jantă, iar de aici voi face o tranziție din poziția de stat pe loc în poziția de mers. Sperăm că mi iese. 3, 2, 1 and rotim. Încerc să filmez janta în mișcare și să surprind etrierul cu inscripția R de la mașină, și când o să-i spun eu să se oprească, el se va opri, iar eu voi continua mai departe cu
cu mișcarea de gimbal pe partea din fața mașinii și încerc să scot ceva frumos, la fel spontan. So langsam wie möglich, ja? E greu până încercăm să ajungem la aceeași înțelegere. Partea de comunicare e mai dificilă. Nu ne sincronizăm cu opritul mașinii și cu schimbatul unghiului și cu... Ok, stop, acum nu opri. Am o idee iar spontan. Ist sehr gut, noch einmal, aber gehst du wieder 2 Meter, will sage stop, stehen bleiben und dann ich gehe an der Seite und wieder losfahren langsam, ja? Ja, genau. O să încerc să îl fac chiar să meargă ușor, să primez doar rata din partea stângă. Când îi spun stop, se va opri, voi schimba unghiul în cealaltă parte a mașinii și va continua iar mișcarea ușoară a mașinii către direcția înainte, articolul 5 din stop and los and stop and los. Ok, iar acum voi folosi doar modul PF, pen follow, cred că înseamnă în română sau în engleză. PF, ca să mențin axa orizontală mereu fixat în aceeași poziție și voi face o rotație de 360 de grade în jurul mașinii. O să fie foarte greu de făcut asta, o să fie shaky, dar eu știu că se poate scoate la edit cu o stabilizare frumoasă și tranziții pe bit, se poate ascunde orice defecte care apar la stabilizare. Și făcând pași mici, o să încerc să țin mașina cât mai centrată posibil. O să fie greu, nu o să prind toată mașina din lateral, dar acolo o să sar pe spatele ei ca să îi țin spatele centrat și pe urmă, schimbând unghiul mașinii, o să sar pe partea din față și tot așa. La 3, 2, 1, pași mici, mișcări ușoare, fără grabă. E ok, am căput toată mașina deocamdată. Aici m-am dus puțin, cam mult în afara cadrului. Mișcări cât mai largi. Și concentrez asupra pașilor. Aici am greșit, am tăiat partea din fața mașinii, nu-i problemă, țin doar roata din spate. Și acum rapid către partea din fața mașinii. O țin centrată și mă apropii către roată. Și acum iar în spate mă apropii către țeava de eșapament și iarăși schimbăm unghiul și stop și ne apropiem către roată iarăși și aici o să fie finalul clipului. Trebuie cam greu, o să aud în audio pufăitul. Acum o să trag doar câteva cadre cu câteva detalii, cum ar fi farul, emblema, o jantă, sticker pe capotă și așa mai departe, folosind doar pen follow și făcând mișcări de rotație în jurul subiectului. Cum se cheamă asta? Mișcare de rotație. O pivotare, ceva de genul. O să încep cu farul. Și la fel trebuie ținut cât mai mult posibil în centru. A 3, 2, 1, pași mici, fără grabă. Ok, iar acum mie ce-mi place să fac de obicei este să trag același unghi, dar cu toată mașina în cadru, începând din lateral și ținând botul mașinii centrat. 3, 2, 1. Ok, acum doar cu emblema, de pe grilă. Aici o să folosesc FPV-ul. 3, 2, 1,
foarte ușor. Nu, o să încep de aici. Foarte ușor. Ajunge. Acum cu o jantă, căutăm o jantă care nu e lovită și prea zgâriată. O să încep, o să fac pe asta din spate, care arată mai bine pentru că am și stickerul. Gimbal se toate iar pe pen follow, PF. Începem dintr-un unghi mai strâns și încercăm să ținem roata la fel centrată. Cam atât. Acum o să trag cu domnișoara folosind FPV-ul. Centrat, centrat, centrat. Nu miști absolut deloc mâna, umărul. Mișcarea o faci din picioare. Atât. Îți schimbi direcția, folosim picioarele și partea de sus a corpului. Cum se cheamă asta? Bustul. Și acum luăm cu tot spatele mașinii. Mâinile mele stau în aceeași poziție, nu le mișc deloc. Schimb unghiul, doar folosim picioarele. Perfect. Și acum trag rapid din un unghi foarte jos, la nivel cu asfaltul, să prind țevile de echipament în cadru. Și cam atât. Sunt mulțumit, dar ca să fiu sigur că am tot materialul necesar, o să fac rapid o mișcare random în jurul mașinii, folosind doar modul FPV și o să iau ce detalii consider eu că sunt importante în video. Asta o să fie o filmare cap-coadă, fără întreruperi și fără tăieturi. FPV, modul viteza este pe slow. Și începem. 3, 2, 1, la fel, mișcări spontane. Și mă mișc rapid. Mă duc către jantă, mă dau în spate, janta din spate, zoom către ea, mă îndepărtez, stop, mă duc către far, schimb farul, schimb unghiul, jos, dreapta, schimb echipamentul, roata din spate, o țin în centru, mă dau rapid în față, stop, către far, unghi jos, unghi sus, dreapta, stânga, schimbăm farul și cam atât. Stop!